Și salutare internet și bine v-a regăsit cu bine, Alex prin oraș aici. Vreau cu mine la o tură să vedem împreună pentru prima dată noua minunăție a mobilității, a transporturilor, a infrastructurii ardelenești și clujene mai ales, noul drum expres care leagă Tureniul de autostrada Transilvania, pentru că de când am ajuns acasă nu am apucat să trec și eu să-l văd și el s-a deschis exact când am fost noi în concediu acum câteva zile. Astea fiind spuse, care nu știți despre ce e vorba și de ce mergem să vedem acest drum foarte important, o să vă explic un pic. Faza e în felul următor. Drumul ăsta a început lucru acum vreo 3 ani sau aproape 3 ani, ceva de genul ăsta, trebuia să fie gata prin ianuarie, dacă mi-aduc bine aminte, și după aia l-au amânat pe martie, și după aia pe iunie, și după aia pe august, ca într-un final să-l deschidă la 10 iulie 2025 și să zică că l-au deschis mai repede, că termenul era august. Dar de fapt aia e o mare vrăjeală, pentru că, v-am zis, drumul trebuia să fie inițial gata în ianuarie. Dar nu contează, important e că s-a făcut, s-a furat, dar s-a și făcut și ca așa e important să meargă lucrurile la noi. Și drumul ăsta de ce e important? Practic de aici, din punctul... Sau hai să vă dau un exemplu concret, da? Eu din cartierul estic în care stau în Cluj-Napoca, vreau să merg la Sibiu. Până la Sibiu de la mine de acasă am 2 ore și un pic. Cum se desfășoară alea 2 ore și un pic? Păi, în primul rând, trebuie să ajung pe autostradă, da? Pe autostrada Transilvania. Și ca să ajung pe autostradă am 2 opțiuni. Una, să traversez tot Clujul, să traversez Floreștiul, adică în partea vestică, și după aia să ies în Gilău, unde e în Gilău, mă sui pe autostradă. Și atunci fac cea mai lungă variantă de autostradă, practic, din Gilău, de unde aproape putem să zicem că începe. Sau varianta a doua, vin înspre Turda, traversez Turda și după Turda mă sui pe autostradă. Problema este felul următor. V-am zis, îmi ia 2 ore și ceva ca să ajung până la Sibiu, da? 2 ore și un pic. Eu, ca să ies din Turda, să fac până la ieșirea din Turda, de acasă îmi ia cam 1 oră și un sfert. Și restul de 45-50 de minute de la Turda până la Sibiu sunt pe autostradă. Dacă să fac ăștia 30 de kilometri de la mine de acasă, sau zicem 40 ceva de kilometri până unde mă sui pe autostradă, îmi ia 1 oră și ceva. Și după aia restul, diferența până la Sibiu, care nu știu, cât 100 de kilometri, mai puțin de 100 de kilometri, fac în 45 de minute. Astea fiind spuse, nou ăsta drum expres o să lege mai repede drumul de acces pe care suntem noi acum, drumul, cred că e european ăsta, dintre Cluj-Napoca și Turda, de autostrada Transilvania. Ca venind din Cluj-Napoca să nu mai trebuiască să treci de Turda, să te sui pe autostradă, iei drumul ăsta expres de aici, de la Tureni, te sui pe autostradă și după aia mergi mai departe. Practic e o cale de mijloc între cele două variante ce vi-am povestit mai devreme, cu traversa Clujul și suit pe la Gilău, sau traversa Clujul, traversa Turda și suit pe după Turda. Da? Drumul nu e tare lung, are 5 km, dacă mi-aduc bine aminte, în total construiți vreo 10 km, poate 14, nu mai știu exact, dar alea sunt cu tot cu bretelele, da? Cu noturile de suire și coborâre. Dar drumul expres în sine are cam 5 km. Numai că l-a luat extrem de mult timp și a fost foarte scump. Dacă căutați articole de presă pe tema asta, o să vedeți exact despre ce e vorba. Înțeleg, nu mă pricep, clar, nu mă pricep la drumuri și poduri, în afară de a le utiliza, n-am nici cea mai mică idee despre ele. Dar din ce am înțeles eu, a fost o construcție destul de complicată, că sunt nu știu câte viaducte, trece peste nu știu câte voi și chestii de genul ăsta. Pentru că probabil știți sau nu știți, uitați cum e în jurul nostru, zona asta e o zonă destul de deruroasă și a fost nevoie să facă o infrastructură destul de bună. No. Cam despre asta e vorba. Eu acum v-am zis, mergem și îl vedem împreună prima dată, mai avem cred că câțiva kilometri până ne sui pe el și hai să-i dăm ligen. Și aici sunt primele indicatoare, avem chiar la dreapta București, Borș și tot înainte București, Turda. Și de aici am intrat pe noua porțiune, vedeți că sunt 2 benzi frumos asfaltate cu parapet separatori și noi ar trebui să o luăm în direcția București, aici în dreapta. Asta practic, opa, nu era numai murdar un pic, am crezut că deja e derivelam înspre ea. Deci drumul tot înainte duce la Turda, noi acum ne suim pe noua bretea, care o să ne ducă exact până la autostradă. E foarte interesant, știți cum eu sunt acum ca un copil de la mic și care a crescut foarte sărac, care are, acum e adolescent sau adult și totuși primește o ciocolată, dar fiindcă a crescut așa sărac și nu a avut mare lucru la viața lui, când primește o ciocolată se bucură de parcă l-a prins pe Dumnezeu din picior. Așa și eu acum, fiindcă am crescut fără autostrăzi și fără infrastructură, mă bucur de ciotul ăsta de 5 km de autostradă de parcă l-am prins pe Dumnezeu pe picior.
dar uitați, e frumos. Limită de 120 la oră, că e drum expres, Dex 4, deci drum expres 4 e denumirea sa oficială. Și pentru mine, sincer, mă bucur că ar trebui să fie, teoretic, ar trebui să fie și super util, că în orice direcție aș vrea să iau autostrada din Cluj-Napoca, de acasă, ori spre Timișoara, ori spre București, adică ori spre vest, ori spre sud, drumul ăsta expres ar trebui să scurteze călătoriile cu cel puțin jumătate de oră, pentru că nu mai trebuie să continui acum încă jumătate de oră în partea aia, ca să mă sui pe autostradă la Turda, sau să ocolesc cu 30-45 de minute ca să traversez tot Clujul, Floreștiul și respectiv Gilău, să mă sui pe autostradă de unde începea A3-ul, de acolo de la Gilău. Deci de aia sunt așa de fericit. Păi ce viaducte frumoase! Nu e urât, drum expres 120 la oră, ar trebui să mergem și noi cu 120 la oră și teoretic, ar trebui să Iua, ce vântuțul! Deci teoretic drumul ăsta ar trebui să scoată și mare parte din traficul greu din Turda și mare parte din traficul greu din Gilău. Pentru că, spre exemplu, dacă voi veniți acum de la Oradea și vreți să mergeți spre Bistrița, da, deci spre est, voi venind despre Oradea, vă suiți pe autostradă la Gilău, veniți până la nodul ăsta cu care ne întâlnim noi aici, de aici coborâți de pe autostradă, vă suiți pe drumul ăsta expres în sensul celălalt, în capătul lui, o luați un pic spre Cluj și după aia vă suiți pe centura Vâlcele-Apahida. Stai să văd unde trebuie să iau, că n-am nici cea mai mică idee. Că eu trebuie să mă întorc înspre Cluj-Napoca, la dreapta, acum, vreau să mergeți spre Gilău, da? Și vă coborâți, cum a zis, în capătul ăsta, o luați în stânga spre Cluj-Napoca, imediat o să vă suiți pe centura Vâlcele-Apahida și o să ieșiți tocmai în Apahida și așa ați ocolit și Gilău, și Floreștiul, și Cluj-Napoca. Un singur drum. Deci ar trebui, bineînțeles, și revers, o venim dinspre est, spre vest, dinspre Bistrița, spre Oradea, aceeași chestie, da? Deci, teoretic, ar trebui să salvați mult din călătoriile voastre tranzitând pe lângă Cluj-Napoca. Sperăm că o să-și merite banii și investiția. Parcă mă duc aminte că au fost vreo 500 și ceva de milioane de lei, au fost super scump, v-am zis. Nu mai știu exact valoarea absolută, dar au fost destul de scump. Și acum, suntem pe existenta autostradă Transilvania, în direcția Gilău, unde și mergem acum. Să mă arată GPS-ul cum l-am pus la Tureni. Mi-am pus Weather on the Way-ul, aplicația mea de navigație cu vreme. Ce vântuță-i! Ca să văd dacă o să mă prindă ploaia, dar văd că cel puțin momentan am noroc, deși încolo nu arată tare când o să am. Hai să pornim și adaptivul. Da, dragilor, cam ăsta a fost un clip scurt, sper că ați înțeles despre ce e vorba în noul drum expres care leagă Tureniul de autostrada Transilvania. Dacă ați rămas până aici, am să vă rog să-mi lăsați și o abonare, mamă, ce bate vântul! Să dați un share pentru prietenii voștri, să plesiți butonul de like, să lăsați un comentariu, numai vă rog, fiți politicoși. Și acum, mai nou, dacă aveți un buton de hype când vă uitați la videoclipul ăsta de desubt, dați, vă rog, și ăla sprijină super mult canalul, e gratuit, tot ce v-am zis eu acum, dar mă ajută cu algoritmul să fie clipurile mele descoperite de alții. Și dacă trec cu bine de vântul ăsta, ne vedem data viitoare, Asfaltul Sky!